Școala din Voineasa este pregătită pentru susținerea examenului de final de an. Elevii vor purta măști de protecție și se vor igieniza la intrarea în clasă. Primarul Gabriel Năsăsescu are în plan după terminarea examenelor și realizarea de mici reparații la școală. Pentru celelalte proiecte, edilul spune că nu mai sunt fonduri și că așteaptă ieșirea din starea de urgență. Da, acolo sunt dus, i-am dus igienizați, am dus clor pentru ăla, am pregătit cât de cât. O să vină când după 1 iunie, când o să apară copiii, o să le dăm măști. Tot de ceva e nevoie până atunci. Aveți mulți copii de clasa 8-a sau sunt puțini? Nu, mulți. Mai mult de vreo, 3 inci. A. Mai n-avem mult, nu. Într-o clasă, desfășoară activitatea, nu e o problemă. Da. Nu. Școala e deocamdată în condiții bune. Mai avem de făcut lucrări în ea, dar după aceea, după ce se termină cu copiii ăștia și cu ăstea, avem lucrări de reparații la grupurile sanitare, dar mai încolo. Taxele și impozitele s-au mai încasat? Ați mai alocat bani? Da, de tot. Bani puțini. Da. Lumea de-abia după 15 încolo mai veni mai mult. Oricum, le-a lărgit un pic perioada până la 30 de iunie cu acea scutire de impozit de 10%. Acum vom vedea ce facem. Mai multe localități se confruntă cu probleme financiare apărute odată cu pandemia de coronavirus.